tuturor! Eu sunt Cosmina și eu sunt acum cu verișoara mea, Adriana. și astăzi o să facem un videoclip, o să vă arăt că am vorbit cu Ana Berăgoi pe Instagram. Uitați, este Instagram real, nu este fake. Intrăm pe el. Aveți Instagramul ei și Instagramul meu în descriere. Da, Și al lui fratele lui Cosmina. da. Da, prieteni. Spre să încarcă. Poate să te bine mai bine. Bă, nu. Bună, așa, unde e? Uite, Ana Berăgoi. Și am vorbit și cu Andreea Băstănică pe Instagram. Da, și... Și aveți un videoclip care l-am postat tot azi. Da. Cu conversații cu Andreea Bună, să Băstănică. Bine, bună, sunt verișoara lui Adriana Ionica, adică verișoara mea? Da. O știu, eu sunt verișoara ei, bravo, da. Pot să-ți pun o întrebare? Da. Câți ani ai? 13, poți să-mi dai numărul tău de telefon? Nu pot, scuze, bine, nu-i nimic. Ok, da, dar unde stai? Locuiești? La Moldova. Eu stau la Onești, dacă știi unde este. Da, știu, dar la Moldova este coronavirus, ca să înțelegeți. Ajuns cu coronavirus. Nu, la noi, da. Dar voi învățați? Nu. Nici noi din cauza coronavirus, da. Ai canal de YouTube? Da. Nu știam, pentru că... Da. Poți să mi-l dai, te rog frumos, Ana Berăgoi, mulțumesc, cu plăcere, inimioare, da. Poți cu nepotul meu. Uite-l pe nepotul meu, ce frumos e, mulțumesc, are 8 luni, cu plăcere are 8 luni, înainte, mulțumim, cu plăcere, aici am primit să poți, dar nu pot să văd, tot cu nepotul meu, ok, da, bine. Dai puțin să văd dacă am vorbit cu Ana Berăgoi, Ana Băstănică, Andreea. Dar o să Andreea faci cu alt videoclip, nu? Da, așa... Așa și... Și cam acesta a fost videoul. Să nu uitați, dați like, să vă abonați la canalul meu și al lui Adriana. Pe le aveți tot așa în descriere. Așa. Și ne revedem cu un alt videoclip. Pa! Pa!